În toate cele 11 spitale militare din țară au fost montate corturi de triaj. Pentru pacienții cu COVID-19 există fluxuri speciale tocmai pentru a împiedica răspândirea virusului. Am alocat o serie de paturi în vederea preluării acestor pacienți, dintre care chiar și paturi pentru primirea unor pacienți cu afectare respiratorie severă. Spitalul Militar Central este împânzit de afișe prin care oamenii sunt rugați să le spună medicilor dacă vin dintr-o zonă de risc. Cei care ascund astfel de informații reprezintă un mare pericol. În București și Hunedoara, două persoane care au mințit au infectat câteva zeci de oameni și au băgat în carantină două spitale. În ciuda apelurilor la zilnice, făcute la nivel național de autorități, avem cazuri care se prezintă și îmi declară, cazuri care pun în principal în pericol viața, sănătatea personalului medical. Cel mai mare spital militar din țară, cel din capitală, este pregătit să preia 80 de persoane infectate cu COVID-19 și are disponibile și 15 paturi la terapie intensivă pentru cazurile foarte grave. Specialiștii Spitalului Militar Central vor putea prelucra testele pentru noul coronavirus. Aparatele noi vor fi montate aici săptămâna viitoare. De la Spitalul Militar Central pentru Telejurnal, Adelin Petrișor și Romeo Stancu.